ziua! Sigur, nicio problemă. Da, da! Mulțumesc! Hai mă, tatu, mă. Hai, las-o așa deocamdată. De cine aștepți acolo? De aia. Am zis că nu o găsești. Ei, Sanchi, că-i fi căzut în cap. Ce face Elena? Adică eu te-am lăsat acolo să stai cu Elena. Că altfel venea Raul după mașină. Și noi stăm cum în mașină. Da. Și când ai trecut tu pe lângă noi, am plecat și noi. Dar voi puteți să vă duceți înainte dacă vreți. Păi, noi cât crezi că mai stăm? Să-și ia fetele clătite, să ne uităm și noi, să luăm și noi un porumb și am plecat. Ideea este că să nu stați aici foarte mult și să comenteze... Nu, că am vorbit cu el. Eu știu, dar nu poți nici să... Uite, du-o acolo așa, unde-s doamnele. Hai nu pe bune, serios. Hai Hai răbdare, oleacă, că îi încurc pe aia care trebuie să iasă.